Salutare YouTube, sunt Modeli și astăzi revin cu o nouă serie pe canal. Vreau să mă revanșez pentru că n-am postat aproape nimic pe canal, adică ce am postat în dimineața asta la 0000. Acest lucru se numește Best and Cast. O să vedeți ce fain să juculeți, este drăguț. Hai să vedem, nu este solo, hai să vedem ce putem face. Să dăm aici play. Bun. Acolo ne deblochează. Oh, Naruto. Go. Sunday. Oh. Okay. Dark Wizard. What the fuck, Dark Wizard? Only the hero. What? Deci că astea nu sunt turne de un animal normal. Sunt turne de un animal uriaș. Ok, what the fuck? Mă scuzați pentru micile întrebări de pe fundal. Ok? Așa? Eu că sunt al de filmat de ce știu. What the fuck? I see the hospital there, beautiful close. Da, păi știu. Da, ce? Dăm la what the fuck? Yeti! Scot. Oh, what the hell? There's down here. That is a little bit of da, mă scuzați, să revin eu când... Ok, hai că am înțeles cum e făcut. Op! Da. Au! Sărea! Sărea! Ai ce mă gătă. What the fuck, what's that? Fricoso! Vin după tine! Oh. What? Ok. Ce tare. Ok. Și aici ce aventura noastră, practic. Acum nu este overall, de ce pot să mă duc și mă duc.
Victory. Bun, o grămadă de bănuți. Vreau să văd ierarhul ăla. Ierarhul ăla aici. Nu ca asta era atras. Doar cu bă, doar cu bă. Sorry, mă scuzați o secundă. Bun, hai că am revenit. Mici probleme de dimineață. Nu că n-am aici. Bun, nu știu ce să fac. From the camp. Ok, hai să mergem până la tabără. Ok, trebuie să mergem până la tabără. Deci nu cred că asta trebuie să găsim. La tabără, trebuie să vedem de tabăra. Tabăra acolo, dar văd că ești niște... Trebuie să vreau să explorez pe aici. Mai vreau un pic de mare harta. Vreau să explorez pe aici, să mă duc pe aici, între munți, să explorez. Deci o să fac așa, o să fac... Nu știu să aici, bun, hai. Acum să mergem la... Am drept bine, am să aici ceva, vreau să iau pe toată lumea. Păi, bănuți! Fraș, unde fugi? Așa, acolo. Păi, bănuți! Mă duc bine, aici. Bănuți! A meu! Și aici, tabăra, aparent. Tabăra. Ok. Am zis ceva șmecher. Bă, te-ai văzut, asta așa cerut. Bă, hai după arcul ăla. Trebuie să duc în mine, dar... Nu știu ce trebuie să fac eu. Trebuie să mă întâlnim ăla, să... Și ceva trebuie, nu că nu știu ce ceva. Și hai ce podul ăsta. Ce aici? Produceți momentul ăsta, sper. Ok? Dar nu înțeleg... Hai să... Dar nu vreau să... Trebuie să mai fac eu ceva aici. Sper... Să mai fac eu ceva aici. Asta e felul de vedeți? Bun. Ba. Nu știu ce să fac. Bun. Păi poate ne vom da seama în episodul următor. Până data viitoare, eu am fost Modeli și vă salut. Pa, pa!